Salut! Astăzi încercăm o analiză simplificată pe moneda celor de la Elrond, EGLD-USD. Am deschis aici TradingView, am căutat EGOLD USD și haideți să începem să privim puțin graficul și să ne facem o imagine de ansamblu. După cum vedem, EGOLD se află pe un trend ascendent. Definiția trendului ascendent, minime în creștere și maxime la fel în creștere. Deci vorbim despre un trend ascendent. După ce ne-am făcut imaginea despre trend, cel mai bine ar fi să punem aici un daily cel puțin, adică să avem o imagine de ansamblu în perspectivă. Nu o să mergem pe un minut sau 5 minute sau o oră, nu ne interesează mișcările pe un time frame mic. Așadar, vom da din meniul ăsta pe acest tool și ne vom uita puțin la niște zone de preț. O zonă de preț importantă, mai ales pentru punctul ăsta unde ne aflăm, mi se pare zona asta de 152, 161. Asta mi se pare o zonă importantă. De ce este importantă? Hai să ne uităm puțin și la chestia asta, e bine să o lămurim. Zona asta mi se pare importantă pentru că a fost atinsă de preț odată aici. După ce prețul urcă, în momentul în care se retrage în corecția asta minoră, ajunge să facă un bounce aici. După aceea zona este spartă și în momentul în care zona asta e spartă și prețul urcă din nou, se întâlnește din nou cu zona și mișcarea de scădere continuă. Apoi, după ce începe să urce, vedem că din nou aici atinge zona și prețul este respins și când urcă a doua oară, se întâmplă același lucru, prețul este respins și așa mai departe, din nou încă un punct de contact aici și în momentul în care prețul reușește să rupă zona asta roșie de rezistență, da? Când se întoarce, din nou atinge zona asta și pleacă mai sus. În punctul ăsta în care ne aflăm acum, vedem că am avut un nou contact cu zona aceasta roșie care va deveni zonă de suport. Da, trebuie să o colorăm cu verde, e o zonă de suport. Și în acest punct vedem că cel puțin pentru moment zona asta, area asta rezistă și rezistă foarte bine. Ce mai observăm? Mai observăm că în zona asta, la maximul recent, avem o dificultate. Am reușit cumva pentru o bucată scurtă de timp, am reușit să depășim vârful, dar ne-am împotmolit și am avut parte de o corecție. Deci zona aceasta a fost zonă de rezistență, din moment ce prețul nu reușise să se ducă mai sus. Da, și când a rupt zona asta, a stat pentru o perioadă aici, avem niște puncte de contact, dar prețul rupe ceea ce trebuia să fie un suport și zona asta de 200-210 devine o zonă de rezistență. Deci probabil dacă prețul se va întoarce în punctul acesta, aici vom avea parte de o corecție sau vom avea parte de o mișcare laterală, o încetinire pe termen scurt. După ce am trasat nivelurile de suport și de rezistență, vreau să încercăm un instrument care se numește Fibonacci Retracement și mi se pare extrem de eficient, mai ales în confluență cu aceste zone pe care le-am descoperit pe grafic. Observăm că mișcarea asta recentă din 25 martie până în 12 aprilie, mișcare puternică de creștere. În analiză tehnică, mișcarea asta se numește o mișcare de impuls.
dacă măsurăm acest impuls din minimul său până în maxim, observăm că după ce atinge vârful și prețul se corectează, prețul răspunde foarte bine la nivelul ăsta de 0.618. 0.618 se mai numește și rația de aur sau Golden Ratio pe Fibonacci. În episoadele următoare vom vorbi despre acest număr aparent magic. Ceea ce trebuie să știți este că de regulă prețurile răspund, chiar dacă pe termen scurt, la aceste niveluri Fibonacci. Și atunci pentru zona asta de 164 până în 153, de zona asta de preț, am putea să plasăm zona verde puțin mai sus. Vedem că avem parte de două idei care să întărească acest suport. Avem suportul clasic și avem și suportul de pe Fibonacci și mereu când avem mai mulți indicatori sau când avem mai multe instrumente care să ne ducă, să ne îndrepte atenția spre un nivel, nivelul acela devine important. Deci nivelul acesta este un nivel important de suport. Mă aștept ca prețul să reziste. Un alt lucru interesant este faptul că și această zonă de rezistență prezintă interes din perspectiva Fibonacci. Dacă măsurăm mișcarea asta de corecție din vârf de data asta până în minim, tot timpul la măsurători măsurăm în sensul sau în direcția în care are loc mișcarea. Pe o mișcare ascendentă punem Fibonacci din minim în maxim, clar, și pe o mișcare descendentă punem din maxim în minim. Și observăm de data aceasta că zona roșie este însoțită din nou de 0.618, de același nivel Fibonacci. De asta spuneam că aici, în zona aceasta roșie, probabil vom avea dificultăți și nu vom sparge din prima încercare. Deci, momentan, aceste două niveluri de preț, de suport și de rezistență, sunt extrem de importante. Zona de suport, care devine zona de rezistență, a fost spartă recent. Ne așteptăm ca prețul să reviziteze zona asta și eventual să retesteze zona sau să se plimbe undeva pe aici și apoi să rupă zona de rezistență. Deci, probabilistic vorbind, avem șanse mai mari ca să vedem prețul din 184 înspre 200. Dar din perspectiva unui om care vrea să inițieze un trade pe termen scurt, nu e justificabil să intrăm fix în punctul ăsta într-o poziție. Long term, totul depinde de ce face Bitcoin. Dacă avem parte în continuare de un trend ascendent și de continuarea bull marketului pe Bitcoin, cu siguranță vom vedea și noi vârfuri pe e-gold. Odată ce depășim nivelul acesta de rezistență, putem să vorbim despre o retestare eventual acestei zone care va deveni zona de suport și o continuare a mișcării ascendente. Dar în același timp putem să ajungem în această zonă, să nu o rupem din prima, să avem eventual o corecție, o mișcare laterală și apoi din a doua încercare să rupem acest nivel, eventual să retestăm această zonă și apoi să plecăm să depășim eventual maximul de 240 pe care l-am avut pe Elrond. Fundamental, oricum, proiectul e extrem de solid și câtă vreme suntem într-un bull market, mă aștept de la Elrond să continue mișcarea ascendentă.